Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă îmbrățișez cu drag și vă reamintesc că sunteți minunați. Vă rog, luați de aici doar mesajele care vă servesc, chiar și un cuvânt, chiar și o idee, nu trebuie să rezonați neapărat cu toată citirea. Dacă nu rezonați, mergeți pe drumul vostru, cu toată încrederea, poate nu sunt mesajele transmise astăzi pentru voi. Fac citirea pentru cifra 9, o vibrație spirituală, o vibrație a înțeleptului, unde evident că îl avem pe 9 din tarot, care este eremitul. Ia uite ce frumos aici, am niște rune, am fehu, o realizare, am și eu niște rune, uite că le voi integra în citiri. Și în Lenormand, buchetul. Această zi are conotație spirituală înainte de toate. Și avem așa, în Lenormand, reușite. Avem poate o cerere de prietenie pe Facebook de la cineva cu care să ajungeți să aveți mai mult decât o simplă prietenie sau o logodnă. Succes în afaceri, parteneri, nevoia de extindere de parteneriate, colegi, o prietenă bună care astăzi vă ofere sprijinul ei. Medical vorbind, aici în Lenormand avem fața, să aveți grijă la alergii sau, nu știu, la descoamare. Mai avem stomacul, ulcere, atenție, gastrite, să vă protejați. De asemenea, ce mai putem avea aici? Nu știu, dacă vă știți că aveți ceva de genul chisturi sau pietre sau chestii de genul acesta, mergeți la un control, poate, să nu vă treziți că acestea își schimbă dimensiunile, forma, cresc. Dar, în egală măsură, buchetul aduce și vindecare la nivel medical, da? Iar aici, eremitul sau pusnicul vorbește despre căutarea unei soluții, despre a sta puțin eu cu mine, cu gândurile mele și despre a analiza situația înainte de a decide în ce direcție să merg. La nivel de relație aici poate fi ieșirea dintr-o stare de izolare sau maturizarea unei relații. Ajungem ambii parteneri la maturitate. Eremitul fiind arhetipul fecioarei, de asemenea simbolizează medicina. Aici cineva poate avea o reușită medicală desăvârșită. Noroc la bani mai înseamnă acest lucru, pentru că fecioara este o foarte bună contabilă, să spunem, este arhetipul contabilului, arhetipul celui care are rapoarte de activitate, care are structură în gândire și este practic cel mai organizat arhetip dintre noi toți. Deci o foarte bună organizare, o foarte bună curățenie mentală avem astăzi aici. Voi face așa. Voi lua câteva cărți. O nerăbdare. Dacă vă doriți repede să ajungeți la un rezultat aici, stați și cugetați. De asemenea, buchetul, vedeți că este cartea lui Jupiter. Recomandarea este să vă deplasați mai degrabă cu mijloacele de transport în comun sau pe jos, dacă aveți ceva drumuri de făcut, nu să șofați, ca să fiți atenți, da? Pentru că Jupiter aici poate extinde ceva, o neatenție. Se repetă lupul, l-am avut într-o etalare recent, nu mai știu dacă la Zodii sau la cea zilnică. Lupul, din nou, acest sentiment de solitudine, prin care devin înțelept, prin care realizez spiritual profund cum să aduc bunăstarea în viața mea, cum să o atrag. Leul, doar ce am avut pe 5 luna plină din Leu, care bate din picior, vrea atenție și reflectorul aprins pe inimă, pe suflet, pe o dorință arzătoare și pasională. Leul guvernează inima, deci
Atenție, calmați-vă dacă vă știți cu vreo condiție medicală care are legătură cu inima, la ritmul cardiac, da? Atenție să nu obosiți, mergeți încetișor. Leul de asemenea simbolizează și putere, puterea de a-mi înțelege latura mea mai puțin frumoasă, partea mea brută din mine și de a crește din asta, de a evolua din asta. Poate aveți legătură astăzi cu un scorpion, o fecioară, un leu, un săgetător. La partea de relație am o vindecare astăzi. Ies din izolare, din apatie, din regret. În sfârșit decid să aleg bucuria, manifest bucuria. Iată că unii dintre voi în weekend, pe vibrația, pe energia lunii pline din leu, ați manifestat o undă care crește. O persoană posibil să vină de la drum către voi, o persoană de care nu știți nimic, o persoană care vă vede acum pe voi ca fiind generoși, înțelepți. Ajung la o stabilitate emoțională dacă aleg iubirea mea, iubirea de sine. Am sprijin aici. Unii dintre voi faceți o călătorie către persoana iubită sau unii dintre voi nu vreți să înaintați către persoana iubită pentru că aceasta are un fel de control asupra voastră sau s-a comportat arogant și detașat și atunci pe voi acest lucru v-a băgat în izolare, da? În constrângere emoțională. Aici am bucurie, petrecăreții. Poate unii dintre voi vă hotărâți să lăsați această stare de neliniște și de apatie și de necaz, da? De tristețe emoțională și începeți de acum înainte să vă comportați ca un leu, să ieșiți, să aveți grijă de voi, să socializați, pentru că leul și buchetul aici înseamnă socializare. Ies în oraș, mă văd cu prietenii, vorbesc cu prietenii. Pentru 4 de cupe avem lumea, un sfârșit și un început. Ați luat o hotărâre sau luați o hotărâre în relație. Pentru unii dintre voi să mai dați o șansă persoanei voastre iubite din trecut, iar alții dintre voi închideți acest capitol definitiv, pentru că sub o formă sau alta inconștient, da, subconștientul vă spune, vă ghidează către succes și atunci ați avut parte de acțiuni în viața voastră care v-au dus către această finalitate. Cifra 21, vă eliberați de un control. Dragii mei, aveți parte de o bucurie fenomenal de mare aici. Poate nu o realizați, dar 21 este o cifră care bruiază, este controlul asupra conștiinței omului. Vă eliberați. Pentru cei care înțelegeți spiritualitatea, vă eliberați cumva din Matrix, aveți undă verde să faceți ce vreți, să materializați o dorință foarte mare. Foarte puternic aici. Avem arhetip de gemeni. Iată că intervine comunicarea. Acum se poate relua comunicarea sau se poate reîncepe această discuție dintre noi care acum să stabilească foarte bine rolurile între noi doi. Unul a vrut multă atenție, iar celălalt s-a retras, s-a detașat, fiind înțelept. Magicianul vine cu succes. Magicianul materializează această conștientizare. Cineva își dă seama, voi vă dați seama că bucuria voastră stă în vindecarea voastră. Puterea. Confirmarea că da, cineva se îndreaptă către voi. Însă, de această dată voi va trebui să fiți înțelepți și să alegeți altă cale prin care să discutați cu ei pentru a o lua de la început. Cineva se eliberează, poate persoana voastră iubită se eliberează de ceva care a creat restricții anterior.
pentru lumea. Am judecata, o împăcare, o revenire sau o renaștere. Foarte mulți dintre voi renașteți la nivel emoțional și spiritual. Unii dintre voi manifestați în viața voastră pe cineva nou cu care să o luați de la început și cu care să aveți o relație foarte bună, de succes, stabilă, ordonată, organizată. Un scorpion, un berbec. Începe să știți ceva nou în viața voastră. Ca timp avem 9 zile, 9 săptămâni, o cifră de 9, o oră 9 sau 21. Țineți minte și data de 21 pentru că lucruri se întâmplă pentru voi. Bun, la planul material avem steaua și 4 de bâte, nuntă. Unii dintre voi începe să faceți demersurile pentru nuntă, să organizați nunta. Alții dintre voi demersurile pentru a organiza botezul unui copil. Sau alții dintre voi semnați acum un parteneriat, o nouă ofertă de serviciu stabilă care poate avea legătură cu învățământul, cu contabilitatea, cu spitale, cu ceva instituții, o funcție de conducere, să fiți promovați. Distanța dintre voi și dorința voastră se diminuează, sunteți foarte aproape de rezultatul mult dorit, care va aduce foarte mult succes și o cifră de 9. Poate ceva la oferta voastră financiară acolo să implice un 9. Avem 7 de cupe și cavalerul de bâte. Foarte repede veți fi contactați sau veți găsi soluții pentru ceea ce vă doriți. Veți avea opțiuni de unde să alegeți de lucru, o ofertă de lucru. Dacă organizați vreo petrecere, veți avea de unde alege, doar că va trebui să analizați bine, dar nu foarte mult timp. Să vă bazați pe instinct și să vă folosiți de experiența anterioară, pentru că vedeți aici, eremitul are păr alb. Tergiversați, folosiți-vă de instinct, aveți opțiuni, vă apropiați cu pași repezi de ceea ce vă doriți. Dacă aveți vreo ofertă de serviciu, am auzit la Voro, nu știu de ce am auzit la Voro, că eu nu vorbesc italiană, pe masă. Da, sunteți pe drumul vostru, voi ați materializat-o prin intenția pusă. Mai departe, la planul emoțional, 7 de cupe și 3 de bâte. Vreau să mă deblochez, vreau să înaintez. Deja sunteți cu un pas pe direcția potrivită vouă, dar analizați și foarte bine faceți că analizați, pentru că aici primul pas pe care îl veți face înainte vă duce către reușita voastră. Din nou, leul. Aici, din nou, pești, leu avem, o energie foarte puternică de foc. Pot fi și celelalte semne astrologice. Aici văd că vă vizitează copiii care poate sunt la distanțe. Copiii voștri au o reușită majoră în studiile lor. Vă văd pe voi că absolviți un curs, că vă luați o certificare. Vă văd pe voi cu un grad. Poate unii dintre voi aveți temperatură și de aia văd termometru. Unii dintre voi sunteți confuzi că nu știți ce simțiți, dar aveți încredere în voi, pentru că eremitul scoate la lumină din suflet confuzia. Veți avea în curând vești pe care vi le doriți. Marele preot, vești stabile, vești de la o instituție, vești în legătură cu vindecarea. Unii dintre voi așteptați semnarea unor acte care implică o deplasare pentru vindecarea voastră. Alții dintre voi așteptați o relație să devină stabilă și devine. Persoana la care vă gândiți voi a trecut prin niște probe de foc, a dat un raport, a fost subordonată
cuiva sau a fost subordonată universului să treacă prin niște probe de foc pentru ca acum, matură fiind, să vină și să vă întâmpine. Acum cumva este egalitate. Astăzi, pe această vibrație de 9. 9 de cupe, mi se îndeplinește dorința. Unii dintre voi, într-adevăr, la nivel de sănătate aveți o mare reușită. O mare reușită. Mai avem așa, ca energia zilei. Au ieșit 2. Compasiune pentru toți și vă așteaptă aventura. Poate unii dintre voi vă ocupați de animale sau ceva ce are legătură cu animalele zilele acestea. Da, pentru că Fecioara poate însemna și agricultură. Să aveți o reușită aici, pe partea aceasta. Nu-mi dau seama pentru că sunt multe cazuri. Sau animalele acestea să fie, de fapt, o formă de iubire necondiționată și foarte mulți dintre voi, v-am spus, porniți într-o aventură care va aduce foarte mult succes. Unii dintre voi plecați într-o călătorie inițiatică sau într-o călătorie care vă transformă viața. Dacă semnați un contract de muncă, este reușita majoră pentru voi. Dacă faceți o călătorie de asemenea, reușită, puneți bazele unor lucruri pe care vi le doriți de foarte mult timp. Talismanele. Am auzit o melodie cântată de un cântăreț român, Morandi parcă îl cheamă, pentru ochii ăia verzi. Aveți versurile pe Google, poate găsiți acolo vreo însemnătate. Balanța și săgetătorul, echilibrul, justiția, aveți o mare reușită în justiție cu un tribunal, cu o instituție, săgetătorul, acum vă puteți mișca. Poate unii dintre voi aveți legătură cu inteligența artificială sau v-am spus, ieșiți din Matrix. Deci manifestați. Pentru cei care știți despre ce vorbesc aici, coroana, conexiunea cu divinitatea, da? Vă eliberați de control, 21. Pentru alții avem așa, să fii. Acum ești productiv, acum te apropii de dorința ta, acum lucrurile îți merg bine. Ceea ce este al tău te găsește, este pus deoparte, nu te ocolește. Bucurie, v-am spus, aveți o petrecere, organizați o petrecere sau sunteți invitați la o petrecere. Pentru alții dintre voi puteți intra în acest domeniu al organizării de evenimente, nunți, botezuri, iubire nouă în viața voastră, să știți, pentru că nu mai credeați de mult în ea. Am copacul vieții, înțelepciune, mărul, copacul vieții, foarte interesant, ispita. S-ar putea unii dintre voi să fiți ispitiți cu acea reîmpăcare și atunci să alegeți, da, pe ce vibrație vă aliniați, cea a iubirii de sine și cea a iubirii pure necondiționate sau reintru în cercul karmic. Și aici uitați cum am a fi în limba noastră, pentru că mă urmăresc oameni de pretutindeni, înseamnă a fi, starea de a fi. Astăzi ești divinitatea în persoană și manifesti ce-ți dorești. Iar aici scrie prințesă, energia feminină astăzi manifestă. Nu vă exclud, domnilor, ci prin iubire, prin simțire, prin suflet, ceva corect pentru toată lumea, ceva la nivel de credință, ceva înalt, spiritual se manifestă astăzi în viața voastră. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă iubesc tare mult pe toți, vă mulțumesc că vă luați înapoi puterea, vă mulțumesc că sunteți aici și vă mulțumesc că faceți ceva pentru voi și pentru vindecarea sufletului. Să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!